zici tu când ești. Gata. Da? Bun. Salut și bine ați revenit în grădina cu lăptuci, prieteni. La mulți ani pentru anul 2026 și nu numai, v-am promis, V-am promis și v-am aici. livrat. E aici. Așa este, în Aplauze sfârșit. pentru Viorel Dragu. Ce tare. Nu ești microbist, dar mă simt ca atunci când a venit Virț la Liverpool. Nu, gen, nu Adică ne-a... crezi că o să fii sub așteptări? Da, Adică 100%. nu mă Așa. așteptam să apară Vio la lăptuci și cu toate astea, după 45 de minute, 0 Da. goluri, 0 asisturi. O să vedem la final. Da. Mulțumesc de invitație, eu v-am zis că sunt fan și ascult Și noi acum avem podcasturi înfrățite. Da. Acum. Tare, M-am tare. convins și grădina cu Da. lăptuci, prieteni. Da. Sunt, Întotdeauna m-a amuzat chestia asta de... știi că sunt orașe din România care sunt înfrățite cu orașe din Italia? Da. Și Da. gen Bistrița parcă era înfrățită cu Firenze. Da. Ok. Ceea ce putem pula mea să te Da, înfrățești. sunt două orașe și cum mai faci? diferite. Adică cine decide cum faci, poți faci ca Trump să schimbi plăcile când vine un primar să înfrățească cu cine vrea el? Da, cred că da, Adică dacă poți să ai faci- tupeu. Dacă ai tupeu, da. Păi și, de exemplu, Buzău nu știu dacă este înfrățit cu cineva. E Buzău, nu știu, Brăila? Nu știu. Ce Ok. pe mine mereu m-a intrigat de ce toate orașele din România sunt orași martir. Toate în Nu care sunt intri. toate, Ba mă. da. Da, N-am zău, intrat toate în niciun sunt oraș pe pula, am umblat prin țara asta. În toate în care intri e oraș martir. Bă, la cum arată, îți dai seama, nu e de la Revoluție, pur și simplu a fost. Nu înțeleg cum pula, toate Da, sunt martirizate toate așa. martiri. Da, Cam exact. toată lumea, cred că dacă în perioada 20 decembrie 1989, Existai 30 deja? decembrie, dacă a murit cineva, gen inclusiv dacă a căzut pe scări, n-a avut nicio Automat legătură cu era, Revoluția, da. e oraș, Da. devine oraș martir. Și de-aia a fost sau n-a fost un film extraordinar. Bă, Și e- mă deranjează că l-am văzut o singură dată la cinema, am fost cu Teo și după aia nu l-am mai văzut. Aș vrea să-l revăd. E Da, foarte bun, eu l-am foarte văzut bun. acasă o dată, dar chiar mi-a plăcut, dar e Da. foarte fan. Cel puțin moșul ăla din Bă, platou, este- dar ăla e este extraordinar. Da. Foarte tare. Singura chestie care nu mi-a plăcut e că s-a terminat brusc. Mi se pare că se termină așa, fără Da, niciun mă, fel pentru de că e artă, concluzie. mă, George. Da. Arta se termină brusc, asta este. Mă fut. Nu faci un fade în ăla, se termină așa, boom, și știi, ce s-a întâmplat? Mă omoară porumboiul. Da. Dar chiar, el a mai făcut ceva? A făcut, știu că acum câțiva ani a făcut un documentar care se numește Fotbal Infinit, despre un dude care a reinventat fotbalul și a făcut Taică-su, el fotbalul lui. nu? Nu cred că taică, asta e culmea, nu cred că e Taică-su în taică-su. fața lui, da. Taică-su cred că doar îi dă bani. Da. Chiar așa crezi că taică-su Asta e... care a făcut porumboiul ăsta e fisul lui porumboiul Fisul Da, lui Porumboi. de la Vaslui, da. Făcuse Știai? legătura asta. Da. Eu cred că, îți dai seama, pentru polițist adjectiv i-a cerut lui Tasu vreo 100.000 de euro și Da. când se uita Tasu la ăsta, Așa. bucur cum mănâncă o ciorbă 3 minute și l-am băgat mea și pula pentru asta. Asta Asta am dat eu 100.000 de euro să-l vă bucur cum își încălzește o ciorbă. Ce Ce tare. pula mea, fă tu un... Fă un Matrix, fă o Uite, nebunie. vezi cât se vorbește despre faza aia still, cât se mai vorbește, știu, faza cu ciorba lui Bucur, da, foarte tare. Asta Adevărul pentru e că că e deja memorabil. era cumva o referință comună Da. a tuturor, nu? Că asta se întâmplă în filmele Da, românești, da, da. mâncatul ciorbei și ăsta doar a... Da. Mâncatul ciorbei și mi se pare că România au fost foarte ahead of their time pe penisuri. Asta vreau să zic, că se spală Dragoș nuditate Bucur. masculină. Bă, Da. tot Dragoș Rupem. Bucur și Nu ciorbă l-am și văzut, pulă. nu știu. Ce- și ciorbă și pulă, care e titlul alternativ. Exact. Și avem și titlul pentru podcastul ăsta, ciorbă și pulă. Da, bă, Exact, băiatule, frate. Da, Bucur, nu e. da. Noi am rupt, nu știu dacă v-ați uitat acum, dacă pe, de exemplu, serialele HBO și astea nou apărute, Așa. nu există să nu fie un penis per episod. Deci Zău. nuditate feminină slab, dar În schimb au penis... trecut pe, da. Eu observam penisuri chestia asta pe masiv. vremuri, la primele sezoane, primele episoade, exact cum a fost Roma. Era foarte mult în primele episoade țâțe și sânge. Era foarte prezent. Iarăși, Și după aia, titlul când bun. te prindeau, te lăsau. La fel cum a fost în Yellowstone cu elicopterul. N-am uitat la N-ai văzut Yellowstone. Yellowstone? În primul sezon apare elicopterul la tot timpul și după ce a început să prindă așa, zic, bă, nu mai dăm banii pe elicopter. Știu ei că suntem bogați.
Da. Da. Și este E cel mai... Ce? Sunt doar 4 fenuri ca să facă Așa, vântul zicem ăla, că da. Și zice că a fost elicopter, Da. cum a și fost tu te apleci, tu ești tot timpul... în te lovească. la Equalizer 3, când era deja bătrân Denzel Washington și îi arăta pe ea deja bătuți. Că nu mai... Știți când merge el și erau deja bătuți? N-am văzut decât Că nu primul mai... de la- Deci așa se face acum, da. Ce ciudat, mi se pare să sari peste scena de bătaie. E film de acțiune, chiar dar vezi doar Da. oamenii vedeau la spital. Erau bătuți, da. de Aftermath. Ce s-a întâmplat? A venit Denzel Washington Și să moară familia, m-a bătut. M-a bătut. Jur că, uite, au. Da, foarte tare Denzel Washington. Da, măi. Râdem elegant. Da. Îți mulțumim, hai să zicem oficial, îți mulțumim, Vio, ești lăptuc onorific, nu știu dacă ești într-o e un club companie foarte select. Da, e selectă rău. Mă bucur. Cine mai e în clubul ăsta? Hai să facem o recapitulare, nici nu mai știu pe cine toți oamenii pe care îi cunoaștem în Așa. principiu. Da, ăștia toți au fost Cârje Florin Popiciuc, a fost Mitran, Am văzut. a fost Frâncu, Frâncu, Da. Mirică, Virgil, Ioniță, da. Pupăza. It's a good group. It's a good group, Da. It's a good. Cum Plus Luiza, Delia, au fost și ele. Da, când- Luiza, Delia și s-ar putea să mai apară. Avem pentru și că- femei în grup. Avem Ok, și femei. nice. Dacă te Bravo. deranjează, poți să ieși. Accept, n-am ce să fac, accept și femei. Îți ascultam mini Așa. podcastul Da. și ziceai tu ceva de asta cu băieții care stau afară la grătar și femeile care stau în bucătărie și fac salată. Că asta e împărțirea asta pe diviziunea asta a muncii. Da. Am face, Pe care eu am trăit-o la un moment. Eu nu credeam că e un stereotip, dar la un moment dat am mers. Da, și chiar așa trebuie să stai. Da, așa se întâmplă. Și eu nu înțeleg de ce băieții stau afară la grătar. Mie îmi place mult mai mult să stau înăuntru cu fetele la salată. Mi se pare mult mai fun. Dacă știam, nu mai venea. Se pare mai În primul rând, eu vreau să fac fete să râdă, eu nu vreau să fac băieți să râdă. Adică dacă am de ales, întotdeauna o să prefer să aud râsul unei fete. Doi, ești deosebit acolo, ești singurul... Cred că doar e mai ușor de obținut, sincer. E mai ușor de râsul obținut, unei nu mint, e mai Da. ușor de obținut, dar de ce trebuie să fie totul greu? Adică de ce trebuie să ne chinuim atâta? E cald înăuntru la salată? Înseamnă mai mult râsul unui bărbat când îl primești mai greu. Da, dar mă doare în pulă, nu știu de ce, niciodată n-a fost un obiectiv pentru mine să fac un băiat să râdă. Dacă reușesc să fac, extraordinar, dar prefer să fac fete să râdă. Adică, în general, din astea, eu prefer să stau cu fetele la salată, Ok. le fac să râdă. Dar e riscant, George. Riscant, că băieții sunt afară și... Nu știi ce să Nu vorbești. știi ce, da, exact ca gluma lui Chris Rock, că nu te duce la o petrecere care are detector de metale. Da. Să nu intri cu armă. Sure, you feel safe inside. Da. What about all those, așa, N-words waiting outside with guns? They know you ain't got one. Așa, și e riscant să stai. După aia când ieși afară, nici nu știi de unde să o iei. Noi deja te-am bârfit, am vorbit. Da. Nu? Da, Nu? ba da. Ba da. Că clar m-ați E bârfit, ciudat, dar da. mă doare în pulă. Adică e... Nu știu ce să zic. Plus că eu pot să vă bârfesc Cu with the fetele. best of them. Adică Da, mi se pare Da. mi se pare că fetele au mult mai multe informații despre voi, Da. pe care sunt dispuse. Cine mă dobrătă cu... Exact, normal că știi mărimea fiecăruia dacă stai destul de mult timp. Normal, da. Da, uite, vezi, niciodată n-am fost. Am fost așa, guys. Nu, cu fetele mă simt awkward. la fel, nu cele știu mai cum multe. să... Da. Adică îmi place, nu zic, nu mă simt Da. bine să mai stau, să mai fac o glumiță Da. și așa, dar am simțit mereu presiunea aia, așa de... Chiar dacă poate nu era frig afară, făceam grătarul iarna, eram, trebuie să mă duc și eu acolo. Trebuie N-am să cum să duci- nu fiu da, și da, acolo da. cu băieții. Simți Da, aia, da, da. trebuie. Da, cum să George. nu? Trebuie să... Se pare că ce dați unui peer pressure la care... Da, n-ar da, trebui să clar, mai eu clar. sunt foarte Toată slab, viața sunt am foarte cedat, slab, da, da, da. la fel și eu. Este extraordinar. Eu gust salata, să-mi face pe pic de sare. Știi, să Îți dai deodată cu să dă la părerea care gustă toate alea. Și, nu, e foarte bună. Lizzy, ce ai? Da. E super bună. Cu Diana, la început am mai avut chestia asta, așa că ea e foarte... nu vrea să alinieze cu standardele astea Da. de femeilor Ok. și așa. De gender. Așa. Da, de gender, așa. Și sau mai fost situații de astea cu grătare și așa, în care 2-3 celelalte fete cu care trebuia să împrietenească la grătarul ăla să duceau gata noi pe bucătărie, pe așa, dar toate Așa. foarte împăcate și încântate Da, de da, chestia da. asta. Nu mai era, eu o să stau aici, o să beau berea asta cu voi.
Și eu eram, pula mea, nu mă deranja neapărat, că nu aveam neapărat ceva, de gând să zic ceva, dar doar mă deranja ideea că alea or să o judece pe ea, că nu stă cu el. Și eram, pula mea, și prietenește-te în pula mea, că astea te judecă acum, te urăsc toate că nu stai cu ele. Da, este greu ca femeie. O trimiteai cu câte un mic, ia du-te ăsta în casă. Du-te să-l guste și fetele, da. Du-te ăsta în casă. Ia vezi, poate te blochezi acolo. Ia, ți-am mai făcut o aripă de pui, ia du-te și fă. Da. Cum a zis și Patrice, eu asta fac, doar citesc din alții în acest podcast. Foarte bine. Aia cu ce n-a zis, niciodată nu s-a zis într-un grup de băieți, you know what would make this party better if my girl was Da. Și eu cred că este adevărat. Știi și aia lui Nor Care? că ți-aduce aminte în liceu când găseai you always find a big group of people laughing and you crawl in there and who do you see in the middle? A broad. It's never happened. Da, foarte bun. Bă, da. M-am uitat, nu mai știu, am trecut. Am luat tot ce am găsit de Patrice din nou și este unul din cei mai amuzanți. Patrice este Dumnezeu. Care au trăit pe aceste planete. Absolut. Și este cel mai... Hai să nu mai sugar-coated. E normal că nu e cea mai masculină meserie, pentru că te plângi. Și automat e cel mai masculin în meseria asta. Da, nu, și Patrice O'Neal era băiat. Și aia cu... Exact acum când veneam, mă uitam la Elephant in the Room cu spelling, după bune, acum mă uitam cu spelling. Aia era cu spell restaurant. Ok, R-E-S-T, oh, this is where it gets tricky. Ruant is It's the Roo. It's a you, Ruant. I love you so much. Mă uitam și când jucau în fotbal american și dacă loveam pe unul și nu se ridica, nu ne țineam de mâini sau ne rugam, noi făceam un Indian dance. Take his socks. That's what you get. Și pe O.P. Anthony când era invitat, de fiecare dată avea câte un take din ăsta nebun care era absolut extraordinar. Are un rant la un moment dat când i-au dat cancel, mai știu că era 2011-2012, i-au dat cancel lui Tracy Morgan, care încă era la 30 Rock. A avut el o glumă că dacă băiatul lui ar fi gay, ar fi omor la român. Kevin Hart a avut asta. Kevin Hart a avut asta? A zis că dacă era gay, au smash a dollhouse. Ceva de genul, smash a dollhouse on his head. Sau Kevin Hart. De posibil să fie avut și Tracy Morgan. E posibil. În orice caz, e o bucată de o oră în care e ăsta invitat la O.P. Anthony și breaks down Hollywood și cum dacă ajungi suficient de mare la Hollywood, la un moment dat trebuie să joci după regulile lor, dacă nu orice greșeală faci, te scot de acolo. Absolut. Și dintr-o dată dacă tu ai fost acolo și te scot, te simți oribil pentru că ai avut chestia aia de faimă și de poți să obții orice dintr-o dată și imediat lași capul și faci absolut orice zic ăștia. Și Patrice argumenta chestia asta că e mai bine să fii ca el al nimănui, fără succes și liber. Pentru că el a avut... Era bitter și nu era... Sunt sigur că era. 100% era foarte... Absolut. Îți dai seama că își raționaliza toate greșelile. Spre final nu ar mai fi acceptat când în sfârșit începeau să le ia. Nu la rostul lui Charlie Sheen. Aia cu de a avea emisiune pe VH1, deja a început să mai renunțe din orgolul ăla, că era foarte... Și că și-a făcut foarte multe proiecte, că era foarte... În fine, nimic rău despre... Patrice m-a rupt. Da, Patrice foarte bun. Bun, așa. Hai să vă zic. Dacă ai vreo poveste, zi-mi că nu prea am poveste. Nu am poveste neapărat, cât am frustrarea mea. Deja Delia, care s-a întors ieri dimineață, deja s-a săturat de povestea asta și anume, nu știu cum e la voi, dar eu nu am apă caldă și căldură de vineri sau de sâmbătă și eu stau cu colanți, cu dresuri și cu pantaloni, tricou, bluză și bluză de training peste, pentru că sunt gen 12 grade în casă în momentul ăsta, e atât de fucking frig. Și am făcut o chestie pe care nu credeam că eu o să o mai fac
doar părinții mei și anume Sex. am aprins... Doamne, ajută! Am Sex de aprins... față cu mine. Ca să mă mai încălzesc, așa? Am aprins toate ochiurile de la aragaz Ok. și am stat Cuptorul, în bucătă... nu? Ajută mai mult Nu, am cuptorul? aprins cuptorul, nu știu de ce mi s-a părut Eu prea așa extrem. țin minte că făceam mama aia Cuptorul, când eram da. copil. A aprins cuptorul. ajută A aprins mai mult. ochiurile, așa. Am aprins ochiurile și am stat și m-am încălzit la aragaz în 2026. M-am încălzit ca un boschetar cu aragaz. Omul Făceam ăsta urca la trebuia sala să palatului, faci. prieteni. Știi ce Așa trebuia? făceam. Trebuia să dai și televizorul pe alb-negru, să scoți culorile ca să ai de full, Da, să-l aștept pe Moș să-l Gerilă. aștept pe morgerilă. Eram de pula mea, nu vine să cred că mi-e atât de frig mi-am în luat casă. 3 portocale, că asta era, că era deja, da. Da, le-am pus pe frigider. Păi și Păi n-ai pe ce să le pui după aia să miroasă. Da, da, Ai da. căldură la calorifer. Nu, Păi nu. și n-ați aflat ce se întâmplă, cât mai durează? Sunt 3700 de blocuri fără căldură și apă caldă în momentul ăsta în București, adică 30% Dar e o din avarie, bloc. se E întâmplă o ceva. avarie, e o avarie. Ok. S-a întâmplat o avarie. Wow. Un cazan s-a stricat, nu se știe stricat exact un ce s-a întâmplat, dar s-a Ok. stricat un cazan care Plecat afectează... Nicușor de asta sau... Bă, să-mi bat Da. picioarele. Și până joi, cred, așa o să fie. Și efectiv, stăteam și mă Fuck. gândeam la chestia asta de... E foarte ușor să te întorci în timp și să te obișnuiești cu noua realitate. În sensul că... E efectiv ce cred că simțeau părinții noștri în anii Da. 80. Și eu dacă mai stau o săptămână așa, sunt pur și simplu sunt băiatul cu dresuri în casă. Se Deci, pare pur că și simplu- asta sunt, da. Deci nu Asta mai- e. trebuie să- De-aia se purtau fesurile alea la pijamale. Alea Alea cum- tot dormeau. exact, Da, alea de frig, alea de la frig. moț, Da. da. Mi-a povestit Cate la păcat. frate, avea un prieten care dormea tot timpul cu un prieten foarte particular, care dormea tot timpul cu căciula pe cap. Asta era parte din chestia lui, Personalitatea din lui. personalitatea Am lui. mai Și dacă auzit voia să asta. facă sex, Așa. își dădea jos căciula. Ma. Așa anunța băremasul ăsta. Așa anunța, își dădea jos căciula, știi? Și era... Dar ce părere aveți de șosete? Dormit cu șosete? Da. No, Nu. no way. Nu. Foarte, adică am mai făcut-o în situații Da. de-astea când am mai prins, noi de multe ori ne-am mai luat în turneu de-astea Airbnb-uri. Să A, stăm și toți. da, Și da. am mai nimerit câte unde ăsta, unde ne-a mers căldura în seara aia sau așa, s-a mai întâmplat într-o seară sau așa și am mai dormit cu șosete, dar urăsc. pijamale lungi, Oh, nu, e nașpa. nu? Pantaloni lungi Ce-ai cu pătură, e greu. Bă, știi care e chestia? Ai? Nu am. Eu sunt terminatul ăla care doarme în aceleași haine. Eu nu mă schimb în alte haine. Păi stai în casă cu un Stai. pantalon de training, bănuiesc, Da. nu? Da, Și un tricou. da, Și când te bagi în Pantaloni de training lungi? Da, Da. eu de obicei da. bosule. Adică, Tu n-auzi că sunt 12 grade acum, da, la acum de are sens. vara, da, de obicei sunt shorts. De, Vara, Da? vara, pantalon scurt și bustul gol. Stai gol prin casă? Stau și în curul gol prin casă, fără niciun fel de problemă. Hai mă, vorbesc serios. Mai stau. Ce mai prea stau. am făcut asta. Nu. Să Rar, stau. dar mai stau. Doar mai fac câte o de știi care e asta, chestia? după duș, mai dau o tură așa, se Da. fac montanță Zău? în fața Dianei și, Da, da. cred. și după aia dau o tură așa la mișto și după aia mă Mie îmi îmbrac. place să ies pe renunț. balcon dezbrăcat. Îmi place să ies pe- Niciodată. Îmi place să ies pe Hai, mă, balcon. vorbesc serios? Să ies pe balcon dezbrăcat. E o babă fix vis-a-vis care mai stă la geam și îmi place să-i fac viața mai... Știi să... Mai N-are nașpa, multe. îi faci viața mai grea. Da. Păi și stai Păi, și... ar fi ciudat a doua zi să făcut să aruncă de pe bloc să mă cam mai spălă, cred că e de la mine. Păi și adică înainte să ieși, tragi puțin de ea ca No, să... nu. Ieși, Nu, păi asta e natural. fanul. Ăsta e fanul. fanul, cred. Da. Full natural. Full natural. Îți place, îți place, dacă băi, nu, eu uite-te vreau- la altă Eu parte. vreau să fac să râd atunci, nu să fii impresionată. Da, apropo de asta, am fost să alerg. Am fost pe afară să alerg săptămâna trecută, să nu mai știu, nu ploua. Dar era Frig, frig da, tare, frig normal. tare. Și după ce m-am întors și m-am dezbrăcat, aveam cel mai mic penis pe care cred că l-am avut vreodată. Cred că de când aveam din pozele alea de la 4 ani de la mare, n-am mai avut puța atât de mică. Da. Eram, Doamne, ferește, m-am ascuns în baie. Nu mi-a venit să cred, eram și cu asta mâncați și mă simțeam ca un pedofil. Nu era ok să ai o puță atât de Nu, mică nu, în nu. mână. Da, da, da. Exact, În mâna mă ta de simțeam- adult, mă o simțeam puță așa de vinovat. copil. Mă simțeam vinovat să țin o puță așa mică. Era, bă, frate, e ilegal cumva. Foarte bun. Da, am uitat că alergatul și frigul îți fac asta. Deci alergi. Mai Da. alergi. Mai Da, alerg. Dimitru încă mai aleargă, e mult mai sportiv Zău? da, decât Da. mine. Dar nu, alerg foarte încet. Alerg e mai mult un pas grăbit decât e Păi alergat. mai bine mers repede decât să alergi.
Teoretic, da. Problema e când vezi că te depășește toată lumea la alergat. E foarte frustrant. Da. Pentru că ultima oară când am fost m-a depășit un nene care cred că avea cel puțin 50 de ani. Okay. Și ideea e că când trece pe lângă tine, dacă alergă un pic mai repede, trece foarte greu pe lângă tine. Da, știi? Nu te da. simți așa aiurea. Dar cu la fiecare 10 secunde mai avansează un pic și într-un minut deja nu prea îl mai vezi. Da. Și devine foarte penal. Am încercat să mă țin după el, dar era să mor. Am zis nu, fuck it. Nu, eu nu cred că în afara orilor de N-ai sport alergat doar vreodată. am fugit Dar de alergat. Da, e o diferență între a fugi și a alerga. Eu când mă Alergat duc nu doar cred, fac da. sprinturi ca să nu-mi pierd timpul, fac 3 sprinturi și am plecat. Adică Nu? e foarte sănătos să Da, faci chestia asta, da. dar mi-e frică că I will pull a muscle sau ceva, o să se întâmple vreo Zici că nenorocire. dacă... La sprinturi Da, e într-adevăr, e mai riscant. am făcut la un moment dat un concurs când eram în turneu cu Ioniță, care a zis că poate să alerge, nu mai știu, că poate să alerge nu știu ce distanță într-un timp foarte scurt și am zis ok, sprint, și a avut întindere cred că 2 săptămâni după aia. El, El. exact. Da. Păi doar el a alergat. Am crezut că ați făcut ca un concurs. Care eu face. ce prost, eu nu alerg în fața nimănui, deci alerg numai printre străini. Eu merg cu picioarele, am picioarele Da, și eu am duck avut feet. problema asta toată viața. Când eram copil, râdeau Așa. copiii de mine. Da, Și de mine, Cum clar. fugeam, da. Și când fug, îți dai seama că e exagerat, alerg... Să duc în exterior, așa, picioarele. nu? La Să tine drept. la mine se duc în interior. Nu, la mine se duc în exterior. prea Hai în să facem un exterior, copil așa. să meargă Hai de da, ca să meargă normal, da. Da, nu, au râs de mine și tot timpul se luau de mine părinții, bunicii. De ce nu mergi drept? Și încercam să le explic, dar n-aveam vocabularul să le explic. Că poți să faci asta 5 secunde, dar mersul e o activitate inconștientă. Nu poți să fii tot timpul mergi drept. Aware, da. Că îți pierzi mințile. Asta e așa, la când zici drept, spate. zici cu spate. Nu, cu picioarele drepte. Asta eu și eu pășesc cumva cu piciorul da, așa. Da, și eu cu înțeleg. piciorul spre interior, gen. Da. Deci merg cu picioarele așa. Da. E penal rău. Dar a ajuns să nu mai pese. Da, sport ai făcut? Când erai Nu de tineret? performanță sau ceva. Nu a făcut nimeni de performanță, dar așa, să mai mult. Nu. Mergeam la fotbal, la basket, dar Da. ca un copil care chiulea, nu eram neapărat Am înțeles, da. în mediul organizat, n-am făcut niciodată. Probabil pentru că mergeam ca un terminat, mă vedeau ăia de acolo. Da. Asta și mie întotdeauna mi-au plăcut sporturile, dar niciodată n-am fost omul care să le facă bine. Adică niciodată n-am fost cel mai bun la vreun sport. Să știu că merg la sportul ăla cu gândul că mamă, abia aștept să rup azi. Păi și Mereu am ce fost așa. sporturi ai încercat? Basket. Cel mai nu profesionist, dar Da. chiar m-am dus la o echipă din Brăila de acolo și am fost câteva luni acolo, dar Și? nu, eram slab, eram pula mea. Da. Când a venit primul meci, asta a fost faza. De-aia nu m-am mai dus, că m-a băgat 2 minute și m-a scos imediat și am fost pula mea, lăsați că nu mai vin. Dacă pentru atâta m-am antrenat 3 luni pentru meciul ăsta, joc 2 minute, dă-te în pula mea. Da. Dar nu, niciodată n-am fost fost. sexul. Dar mereu i-am admirat, mereu au fost ca niște idoli ăștia, băieții care erau cel mai bun la fotbal din cartier, cel mai bun la basket de la echipă de acolo, erau gen ca niște vedete. Da, era. Și mereu mi se pare că, nu știu, e cumva underrated basketul pentru că sunt foarte cool oamenii care joacă basket. Tot timpul au fost foarte cool. În primul rând, sunt îmbrăcați mult mai mișto. Da. Sau au un swag așa și și cum merg așa, nu sunt foarte mișto basket. Băieții buni de la fotbal aveau întotdeauna tenis din aia de 10 lei. Da. Aveau tenis cei mai ieftini. Cu cât aveai cel mai ieftin echipament, cu atât erai mai bun. Cu atât erai mai bun la fotbal, da. Cum a venit, nu vreau să-l dau de gol pe Eduard Moise, care a venit la basket cu tricou cu Luka Doncic și 10 minute mai târziu Borapa. Da. Mi-aduc aminte. Mamă, cu Luka Doncic, cu headband, cu ultimii Air Max, pula mea. A aruncat de 2 ori la coș. Că știa că merge la basket. E greu că după echipament îți dai seama. Da. Ia să vedem. Ce m-am mai notat eu pe aici? Ce mai avem? Ce mai avem? Ce ai făcut de și tu ai stat acasă de Revelion? Nu, n-am stat acasă, am fost plecat. Am fost plecat în Londra. Da. Stai, trebuie să lăsăm tot pentru un moment. N-a fost... adică m-am bucurat că s-au bucurat copiii, dar în rest nu m-am bucurat, pentru că a fost scump. Bă, dar cum e ce ai făcut în noaptea de Revelion în Londra?
N-am făcut mai Artificii lucruri, ceva, niște ați fost artificii, afară n-am de fost undeva? la alea Ah. mișto, că am înțeles că au fost unele de shit, nu știu ce, dar erau puțin mai departe, trebuia să plătești și n-am fost la artificii. Deci, da, nu pot să zic. Adică a fost drăguț, m-am bucurat pentru copii. Nu mai e bucurie așa odată cu vârsta, vă zic. Eu n-am copii, deci... Dar Da. cât de mică e bucuria asta? Că am mai auzit părinți care spun asta, că te bucuri că se bucură copiii. Cât de mică față de bucuria ta direct bucuria asta că te bucuri că se bucură bucuria copiii. că se bucură copiii. Bă, e greu de zis. Acum, într-adevăr, adică ai alte bucurii. Bucurii când ai un dormi la prânz. Da. Cam astea sunt bucuriile acum. Sau nu știu, când ai mâncat ceva bun sau ceva genul ăsta. Dar la copii, într-adevăr, bă, da, dacă... E foarte greu aici. Că, de exemplu, acum eu am un singur copil. Pentru că am un copil și un adolescent. Da, o adolescentă. Deci, da, și noi tot ce facem pentru Edi. Da, dacă se bucură Edi, suntem și noi bucuroși. Da, nu e, mi se pare că una din căile către fericire este să nu te mai gândești atât de mult la tine. Mi se pare că dacă îți petreci toată ziua gândindu-te la ce greu mie sau ce bine sau trebuie să fac eu. Da. Și atunci copiii te ajută să te scoți din cap De și asta să par fii... mai când center faci- oamenii cu copii, par mai, mai adunați. Mai... Bă, da, sunt, pentru că automat, bineînțeles și aia care se implică, cât de cât, că așa, psihopați poți să ai sunt, copii normal. și să nu faci nimic cu ei și așa mai departe. Dar, într-adevăr, este bucurie când faci pentru altcineva. Eu dacă nu fac de fel pentru alți oameni chestii, așa, având copii, da, m-am mai scos din chestia. Și uite, acum mă gândeam, bă, parcă nu, adică n-am așa, I don't give back, cum se zice. Adică Știi? nu... Adică simt că, da, eu fac pentru copii, în mare parte fac pentru mine și pentru familie. Simți Da, că nu cumva- faci destul de caritate. Destul Da, de... sunt și obligat. Adică Da. cumva sunt obligat, Da, că da. și la soție și la copii eu mai degrabă ești obligat. E decât- cineva care se așteaptă de la tine să faci Da, lucrurile da, astea. și trebuie și să le faci. societal Și se așteaptă exact, că, da. nu poți să... Dar așa, în rest, bă, nu... Dar n-ai idee de câte ori n-am avut gândul ăsta. Ar trebui să mă duc să pun supă la niște oameni ai străzii. Știi? Să le torn supă. Asta e Că fantezia se mea. întâmplă asta și în România, cum e în America cu astea, Nu cu știu, subfice în sala. nu știu dacă se întâmplă, dar în mintea mea așa dau înapoi, știi? Da. Așa mă văd, turnând supă în... Pornându-se de aia de E un păr, rând- plasă de da, aia de păr. și pe E cap. un rând de homeless și eu torn supă și torn supă și zic, și le prind și mâinile așa. ești nebun la cap. Pentru bătaie. Ați văzut documentarul lui Didi? Nu știu dacă Nu, cu tine încă am nu, vorbit de da. asta. Am Am văzut văzut, tot. oleu, avem acolo multe. Avem multe, dar Da. una dintre ele e aia de, a fost și în trailer de se iese el și se întâlnește cu tot felul de oameni care Așa. fac poze și după aia cum intră în mașină, dați-mi darea să mă spăl pe mână, trebuie să-mi fac duș, Ah, da, trebuie să mă da. pun în cadă, trebuie să nu știu ce. Așa aș fi și eu. Normal, Supă, dar nu mă e atingem. normal, da. Eu spun supă, dar nu facem contact fizic, da? Dar voi ce părere aveți, nu știu dacă, apropo de ăștia care acum ies și zic, și nu zic de femei, zic de ăla, băi, m-a deranjat. Ce? Să vii după 20 de ani să zici ce monstru e Didi și ai stat lângă el 15 ani? Da. Dar bine, asta e Nu? modus operandi pentru toate... Toți care Da. au fost cancel, nu? Majoritatea. Da, sunt mulți care sunt, cum a fost și în cazul lui Louis, de a apărut 8 ani mai târziu sau a apărut... Mi se pare greu de... Bă, pe de în o parte în îi cazul judec, pe de lui- altă parte nu știu ce să zic. Înțelegi? Da, pentru că ți-e rușine să zici ce nu știi și pe urmă când vezi că mai mulți oameni zic... Deci azi nu vorbesc de victime, dar de exemplu tipul ăla care a fost asociat cu el și asistenta lui era, bro, tu organizai toate chestiile alea, nu dădea el la telefon, nu aducea el uleiul, tu le făceai. Da. Cum să ieși acum să zici că a fost un monstru? Da. Adică la victime normal e altceva, dar la Ai fost ăștia... complice. Ai fost cumva. complice, Da. efectiv complice. Dar oricum, aia asistenta lui Didi mi s-a părut cea mai penală. A fost penală și am înțeles că l-a ajutat foarte mult la proces. A depus mărturie pentru... Da. Nu, a depus împotriva lui, dar atât de prost a făcut-o, Ah, cât l-a ajutat. Da, mă, da, apușea da. plânsul de Da, a luat da. interviu unor jurați Da. și ziceau că tipa asta cumva Da. i-au dus cu gândul că poate Didi nu e așa de vină. Da. A bușit-o plânsul și ea n-a fost victimă, ea n-a fost abuzată. Da. Ea n-a avut, adică singura chestie că a venit ăsta disperat la un moment dat și a zis hai cu mine să-l omorâm pe Kid Cudi. Da. Și ea plângea că gen m-a luat, m-a răpit să-l omorâm
omor pe unul și eram, bă, auzi și tu ce alte mărturii există, adică tu ești încă bine, ești mai la mic de mine. Un Kid Cudi. Nice. Da, mi-a plăcut, am binge-uit documentarul la 4 ore, am Bă, băgat masiv. dar e ciudat pentru că eu știam toate lucrurile alea, adică n-a fost nimic nou în afară de imaginile cu el, pentru că e același documentar pe HBO sau pe... Nu, tot pe Netflix e. Tot pe Netflix, în fine. Nu-i făcut de 50 Cent. Nu-i făcut de 50 Cent. Da, l-am văzut pe ăla, l-am văzut și eu, dar nu m-am uitat Da, la și asta nu-s cu chestii 50 Da, noi. sunt cum a fost ăla cu Fire Festival, știi că au fost două documentare, erau două documentare despre Fire Festival în paralel, sunt aceeași chestii. Eu stau să mă gândesc, mie mi-a plăcut de Puff Daddy de când eram mic. Mi-a plăcut, da, în sensul că mi se părea foarte... Ce dracu ți-a plăcut la el? Că nu e ca și cum are vreo piesă, are ceva. Da, cine ascultă Puff Daddy? Mi se părea, nu ascultam neapărat, dar când apărea pe MTV, Zău? mi se părea așa o prezență, un om de treabă. Pentru că tot timpul dansa, era pe veselie, pe nu știu ce. Și de fiecare dată când apărea o știre gen Puff Daddy a fost prins cu un pistol atras, nu știu ce, eram, n-are cum Puff Daddy, ăla, băiatul ăla care dansează. Da, îi se pare așa de treabă. Și cred că așa a reușit să funcționeze mulți ani de zile. A avut această persoană publică sau personalitate publică de băiat ok. Da. Și n-a crezut nimeni cât de nenorocit era de fapt, pentru că mie mi se părea inclusiv... Dar ți se părea că e ok, adică așa la modul, nu știu, el nici când, nu știu, când era în interviuri, adică el tot dădea hinturi, vedeți că sunt un nenorocit. Da, el tot încerca cumva să filmul ăla, a jucat în Get Him to the Greek, mai țineți de filmul Get Him to the Greek și era un drogat degenerat. Cu Russell Brand. Cu Russell Brand, da. Acolo era Avengers-ul oamenilor cancel. S-au strâns toți acolo. Dar juca un rol... Și Jonah Hill, așa, că și el a avut probleme. Da? Jonah Hill? Da, cu fosta lui prietenă, a pus niște mesaje și că era foarte... manipulator. Ce? Jonah Hill? Ce? Nu, dar de la un punct încolo, cum a fost și cu Aziz Ansari, și mi se pare că a fost un moment din ăla în care cu Aziz Ansari a fost destul de weird. Hai să luăm omul și găsim noi ceva. Da, exact. Nimeni nu e 100%. Dar Jonah Hill kinda seems like a bitch. Bă, da, pentru mine, cel puțin, în ultimul timp, nu știu. Deci n-au fost, de exemplu, de cum a fost și cu lui. Adică n-a fost la modul, ce? Eram, da, cumva înțelegem, ascultându-i materialul. Și pare că să ia, cel puțin de când a început să fie și actor dramatic și să slăbească și pula, să ia prea în serios. Să ia prea în serios, absolut. Știi aia când îi face o glumă în Jimmy Kimmel, că îi spune că nu s-a așteptat să miroasă bine? Da. Dar de ce nu? Da, ești ăla gras transpirat în toate filmele, normal. Din Superbad. Ce dracu faci pe prostul așa? Nu, greșesc eu. Ți-ai lăsat barba, ai luat o Zempic și gata, nu mai putem să râdem de tine. Să mă să râd de tine. Cred că de asta cumva și personajul din This Is The End a fost destul de canti, așa. Cred că așa este destul de aware că asta e imaginea lui lately. Da. L-am văzut, recent, de când a regizat la Mid-90s, nu știu ce, a regizat el un film și a fost nominalizat la Oscar și nu știu ce. Da. Și din ce în ce mai cu hainele lui colorate, cu o căciulă din aia pe cap, barbă, lăsat, eram tot mai... Dar e așa, normal că e chestia asta, dacă ești comediant, cum de altfel am vrea și noi să fim, cumva suferi de asta, nu? Că nu ești luat în serios și mulți se duc și... Doamne, e cea mai mare frică a mea e să fiu luat în serios. Să fiu luat serios? Nu vreau să spun niciodată ceva serios. Scenă e grav, nu, zic cumva ca să compensezi chestia aia, simți ca, nu știu, ca în rest să fii mai, să ai și tu un stand sau ceva de genul? Da, nu știu, sau pentru că ești funny pe scenă, ești muist în rest? Nu știu, nu am de unde să știu. Depinde cum e faniul tău pe scenă. Că dacă faniul tău e muist pe scenă, bănuiesc că te duci în direcția ailaltă în viața privată și încerci să fii mai nice guy, nu? Dar dacă te dai nice guy pe scenă, invers. Eu cred că e chestia aia și de obicei, nu știu, eu așa am la concluzia după 44 de ani câți am, mulțumesc la fel, că în momentul în care cunoști o persoană îți faci o părere, după care o cunoști mai bine și schimbi părerea, după care o cunoști mai bine și revii la părerea inițială. Da. Eu cred că primul your gut feeling când cunoști pe cineva, așa e omul ăla. E important instinctul. Este instinct, da, și dacă exersezi chestia asta, că așa foarte trebuie, te poți păcăli și ăla te poate păcăli și creierul și mai departe. Dar your gut feeling este acolo. Deci ce spui e mai bine nu cunoști omul. Niciodată. Nu, da. Necunoscându-l îl cunoști cel mai bine. Da, și mor chestia asta, oameni care sunt muiși și care de fapt, că nu e așa muiți, că nu-l cunoști
cum îl cunosc eu. Da. E normal că nu e nimeni muit 100%. Mai ai și părți bune, dar nu înseamnă că e ok omul ăla. Știi că, Da, eu sunt mai complicat, dar... apropo de Russell Brand, cel cancel, mi-am aminte că la un moment dat a avut o chestie asta funny, era la Conan sau nu știu ce, vorbea de Jennifer Lawrence, nu știu dacă ți de fază și zicea de Jennifer Lawrence că probabil că e o tipă din asta plină de ifose, de pășire, nu știu ce, și Conan i-a zis, nu, că a fost la noi la show și a fost foarte drăguț. Și asta, anyone can do it for 10 minutes. Da, adică, da, exact. Oricine poate să fie de treabă 10 minute, nu e atât de complicat. Da, normal. Mă, lași. La mine mă obsedează la asta cu Puff Daddy că îi povesteam și lui Dobrotă de fiind făcut de 50 Cent, care evident nu suportă pe ăsta, metodele pasiv-agresive pe care le-a găsit ca să dea în 50 Cent, una dintre ele fiind în Didi. Asta că a pus mail-urile lui cu dick pic-uri și a pus inclusiv text unde scria masturbating, scria prost cu E, știi, masturbating, sau când e ecranul ăla negru, cum e la toate documentarele și zice Daddy a fost condamnat de nu știu ce, folosește ghilimelele. Nu știu dacă în sensul că zice o chestie de genul stai așa că mi-am notat ceva de genul că Puff Daddy zice că acuzațiile sunt false. Știi? Și pune ghilimele. Știi? Că puteți zice că zice că acuzațiile sunt false. Dar punând ghilimele acolo și că el e nevinovat. Mi se pare că ghilimelele schimbă poate să aibă efectul opus. Da. Foarte tare. Și mi s-a părut mișto că nu a apărut el, ci mi s-a părut tare că putea să apară. Faptul că nu a apărut mi s-a părut șmecher. S-a detașat. Foarte șmecher. Oricum a mers, a făcut turul. A rupt, exact, podcasturi, emisiune, a fost peste tot. Asta mi se pare important, să reușești cumva, uite, începi comediant, începi stand-up-ări și după aia te duci la podcasturi, dar să găsești alte calități în care să te duci. Adică? Cum a făcut 50 Cent? 50 Cent a fost rapper, dar el n-a mai scos o piesă de 15 ani. Corect. Că a mers ca scriitor, ca exact. Dacă nu mai reușești să fii neapărat super relevant cu ce făceai inițial, găsește-ți repede altă combinație, altă meserie și keep going, știi? Da. Care e ultima piesă a lui 50 Cent? Da, nu. Candy Shop, da, exact, da. 2007. Da, mă, dar e greu ca rapper și nu poți să o duci mult ca rapper. Adică mi se pare că ai o fereastră foarte mică. Nu, adică... Cam că nu prea poți să fii bătrân. Și modul când vorbești și de, dacă ești și de ăsta street rapper, și cu street rapping să mai faci când ești în menșon. E ciudat, într-adevăr. Atâta că cumva au noroc că Black Don't Crack și arată destul de fresh. Exact, da. Arată destul de ok și la 50 de ani poți să treacă în 35 gen. Câți ani are 50 Cent? Probabil are 50. Are mult, măi, are 50. Are 50? Da, nu 44. Get Rich or Die Trying? Da, nu are... 2003, nu mai știu. Get Rich or Die Trying 2003. 2003, if I'm not mistaken. 50 de ani în cap. 50 de ani în cap. Da. Da, șmecher, foarte șmecher 50 Cent. Eu eram foarte mult cu hip-hop, acum, nimic. Eu nu prea am fost niciodată de tip în hip-hop, adică am știut doar highlights-urile tot timpul cumva, dar niciodată n-am intrat prea deep în hip-hop. Nu, a fost... Când eram în liceu eram cu rock-ul ăsta, clasic mai mult. Ce rock clasic? Guns N' Roses, Iron Maiden, astea, na. Cum? De unde Guns N' Roses la tine? Că Guns muriseră de mult. Da, unchiul meu era foarte mare fan și cumva și taică-meu era mai mult pe zona asta de rock and roll, dar unchiul meu era mai mult pe rock clasic. Păi și stai așa, jazz, vorbim în ce an? 2009-10. Când eram în liceu și atunci cumva era mai... Și Limp Bizkit era rock clasic. Și Limp Bizkit, exact, Limp Bizkit murise în 2000. Atunci era mai mult pe zona asta, așa, da. Îmi puneam November Rain și mă simțeam tip rău. Asta era ca... rușine. Da. Am avut și eu cu Vama Veche, nu mai zic. Vama Veche? Da, coaie, știu. E urât, mi-a plăcut chiar, am avut așa la un moment dat când am ascultat, mi-a plăcut albumul ăla, nu știu album, și când am ajuns la melodia Copilul și Durerea am fost, te morți. Copilul și Durerea? Nu știi cu morfina și cu copilul, prefer ciorbă și pulă. Da, exact, Copilul și Durerea, oi, Doamne. Bă, am văzut un film acum care l-am revăzut recent, sigur o să vă placă filmul, dacă l-ați văzut, sigur v-a plăcut, A Time to Kill.
îl știți? Cu Matthew McConaughey. Yes, they deserve to die and I hope they burn in hell. Da, și cu Samuel Jackson. Cu Samuel Jackson și cu Now Close Your Eyes și nu e la cu procesul. Da, și la final închipuiți-vă. Da, cu discursul. Now imagine she was white. Și mi-l duceam aminte de când l-am văzut, nu știu, pula mea, probabil mai prin liceu perioada aia și țineam minte, mamă, ce film dă-te în pula mea, ce m-a rupt. Și m-am uitat acum, nu mai țineam minte mai nimic din ce s-a întâmplat, dar m-am uitat acum 2 seri. Bă, și e atât de cheesy în unele scene, e atât de coaie să fac pula, că de, nu știu, așa, Bă, da, te strângi în tine, filmul meu mi-a plăcut, a fost un mare fel, dar îmi place mie foarte mult și l-am revăzut, îl văd la o dată până nu mai văd, se numește Vertical Limit. E cu urcat pe... Chris O'Donnell? Chris O'Donnell, da. Bă, băiatule, și îmi place foarte mult filmul ăla, toate chestii cheesy, de astea că zice, erau unii blocați pe K2 acolo și se duc la un moșu care urca singur gol, ceva genul ăsta. Și ce trebuie să ne ajuți că they are dying. Și ce mister așa, up there you're not dying, you're dead. Asta sunt o grămadă de replici. Bă, da, replici foarte... Dar ce m-a amuzat cel mai tare, tot filmul ăsta e căsătorit, Matthew McConaughey, cu Ashley Judd, căsătorit, au un copil și că după ce ia cazul încep să încerce ăștia să-i omoare familia, să-i dea foc la casă și o trimite pe aia, pleacă, pula mea, la părinții tăi, pleacă din oraș, fix la fix, să vine și Sandra Bullock să-l ajute. Știi? De nicăieri. Știi cum și se tot întâmplă. filmul ăsta tot se luptă cu dorința de a o fute pe Sandra Bullock. Da. Și la un moment dat sunt ei doi în cameră și după ce au vorbit de caz, pula mea, și aia îl întreabă pe el, do you want me to stay? Și ăla spune, yes, so you better leave. Atât de dur așa, și tot filmul s-a abținut și fix când pare că coaie, dacă și a treia seară pe care o petrec împreună, sigur o fute de o pula. Și o prind pe aia niște rasiști, o bagă în spital și numai așa îi scăpă de fut. Nu poți să te fut așa plină de vânătăi. Ai, Doamne, o să mă uit azi la filmul ăsta. Eu cred că e un deleted scene cu Matthew McConaughey care dă bani la negri. Luați-o că nu mai pot. Nu pot să mă concentrez. Trebuie să rezolv ăsta. Luați-o de aici. Tot filmul tot se joacă cu ideea asta, o fute, nu, dar până la urmă asta e că termină filmul în spital. Este foarte trist pentru că este foarte adevărat. Eu când am lucrat un an într-o corporație, de atunci am zis, bă, nu, ar trebui, ok, poate nu burca, dar ar trebui să vină îmbrăcate mai gros. Coaie, muncim aici, până mea. Bă, venea una, mâncați așa cu Why niște țâțe. can't I molest you? What? Harass you. I can never harass you. Bă, și exact așa este, frate. N-ai voie. Când venea fata aia, intra și eram acolo un unit, să zic așa. Bă, băiat, nu mai era... E oribil. E oribil, nu ar trebui. Ori separate, sau măcar îmbrăcate. E deranjant că au și făcut... Bine, nu știu care mai e atmosfera în corporație acum, dar pe vremea mea încă se mai purtau, ce puțin în pozițiile un pic mai sus, hainele alea sexy office. Gen alea creion sau se numesc alea care sunt foarte... Și cămăși care sunt deschise până aici. Cămăși care sunt deschise. Exact. Eu știu ce faci, tu zici că sunt office, sunt la birou, sunt super office. Și părul ăla prins așa strâns, tight. Ești... E foarte greu. E foarte complicat. Nu este foarte urât ce fac. Nu știu cum e, birou, da, sincer, e foarte urât, dar pe partea elaltă pentru un om singur, pentru mine, cel puțin, eu cred că doar de la muncă am făcut. Am avut parteneri sexuale o perioadă de vreo 5 ani, doar prin muncă cunoșteam. Normal, pentru că stând și eu un an, mi-am dat seama că oricum era un mediu oribil, că vindeam asigurări, what the fuck, cine ar vrea să facă asta, dar mi-am dat seama că fiecare venea acolo pentru cineva, vrea să combine cu cineva, adică era foarte... Și culmea e că relațiile sunt interzise oficial în corporație, adică n-ai voie, ceea ce face și mai... N-ai voie. Și funcționa și spre avantajul meu, că știi că dacă te vezi în fiecare zi, devine din ce în ce mai atrăgător omul ăla decât la prima impresie. Tot stând acolo la cafea, tot mai schimbe o glumiță. E fix și ce aviu, știi? Prima oară te vede, știi, ce-i cu băiatul ăsta? După aia la un moment dat, hai că mergi. Trebuie să lovești repede. Până își prinde că, nu, aveam dreptate, e un terminat băiatul ăla. Până nu se întoarce la...
Da. Dacă e în sus, e bine. Da, ia sus e stai, bine. ia vorbește. 2-10, merge. Da, asta cu joburile, da. Noroc că, acum în mediul nostru nu mai avem... Nu prea avem femei atrăgătoare asta. Nu mă identific deloc cu ce se zice aici. Da, o glumesc, mă refer doar la două din ele. Alea două cele mai urte? Eu nu înțeleg de ce ar vrea o femeie să facă stand-up. Efectiv, în continuare, nu înțeleg. Nu înțeleg. Pentru că are glume în ea, Știu că misogin și așa mai departe. But why L-am would auzit you do pe that? McCasker zicând chestia asta, că only poorly behaved women make history. Așa. Okay. Adică numai femeile care nu ascultă de ce li se spune și de nu știu ce. Și mi se Da. pare că Marie Curie a fost toată lumea zice, dar ce fac femeile stand-up? De ce ar trebui să fac? N-ar trebui și nu știu ce. Și femeile care fac stand-up sunt cele care fac istorie, pentru că nu ascultă. Da. Deci, asta nu înseamnă neapărat că... asta nu înseamnă că fac neapărat Adică eu nu înțeleg din perspectiva unei normal că să facă, dar mi se pare, Să adică te treci prin asta... Să treci prin asta. Eu cred ca băiat și sunt convins că și ca fată și ca femeie e greu, dar cumva ești mai predispus la... poate acum apar un idiot. Nu știu. Mă gândesc ca băiat așa, parcă le duci altfel. Mi se pare foarte nașpa să ai de-a face cu dârlăi. Știi? Adică asta, că nu faci doar pentru femei. Sunt o grămadă de idioți. Ca bărbat cu un idiot, știi cum să... ce să faci sau așa mai departe. Dacă problema cred că intervine când urci pe scenă și simți că gândul oamenilor nu e neapărat hai să vedem ce pula mea este asta. Cât e, mamă, ești. Da, exact. Când, dacă simți că asta e energia care femeile din sală, nu bărbații. Dacă simți energia asta când urci pe scenă, cred că e destul de nasol. Adică cred că n-are cum să nu fie o piedică acolo mentală. Respect pentru femeile care fac stand-up, mi se pare foarte greu. Eu cred că tu te și gândești la ideea asta de a face stand-up foarte old school, de mergi în... în Slobozia, într-un bar undeva, unde într-adevăr e nasol. Dar în general acum fetele care fac stand-up mi se pare că fac prin București mai mult și unde e oarecum safe. Da. Sau merg în deschidere pentru cineva mai mare și nu, atunci e ok. Dacă ai lua drumul ăla de la început să faci, cred că e greu tare. Probabil. Că dârlăii sunt în continuare pretutindeni. Da. Și îți dai seama, asta mi se pare oribil. Gândește că sunt cluburi de, nu știu, cluburi de stand-up, unde practic vii la club, nu la om. Zic în America. Acum, de obicei, cam vii la oameni. Da. Și gândește cât de nașpa e tu să te urci tu și absolut nu te știe nimeni. Ea au intrat pur și simplu la un spectacol și fă-i pe ea să râdă. Mâncați-și curata, este oribil. Mi se pare foarte greu. De nicăieri. Și de-aia, și acum, nu știu, mă uitam și la orice show sau acum, dacă nu râd, e 100% vina mea. Deci nu există. Deci nu există o chestie că e un public prost. Ei au venit acolo, au dat bani, știau că vin la aia, sunt deschiși. Dacă nu poți, it's on you. Glumele proaste. Da, depinde și la ce standard. Adică dacă tu încerci să fii la un show de la ora 5, să ai reacțiile, ești dezamăgit că n-ai avut reacțiile de acum o săptămână la 10 seara, s-ar putea să nu fii neapărat vina ta. O să te contrazic aici. Oricum show de la ora 5 e foarte dubios, pentru că sunt show-uri extraordinare, dar sunt show-uri mai puțin bune. Și mai ales mi se pare că show de la ora 5, nu știu, pentru oamenii noștri, având în vedere și vârsta, mi se pare o oră perfectă. Deja 10 mi se pare, și noi am început să suferim la show-ul de la ora 10 vinerea. Publicul nostru nu mai e treaz la ora aia. Dai seama. Că înainte era ok, ora 10 vinerea, Mie cam acolo mi se pare cel mai bun show, da. Vinerea de la 10? Sâmbătă la 10, show-ul la 10 mi se pare cam cel mai bun. Sunt cele mai bune, dar eu am uneori zile gen de vineri în care am show de la ora 10 și eu nu fac nimic toată ziua și trebuie să ies din casă să mă duc la muncă la 9:30. De la muncă, de obicei ce mai fac, mă mai duc la un show dinainte, gen mă mai opresc, dacă noi avem la full sau așa, mă mai opresc la 99, să mai râzi un pic, să mai intru un pic în vibe. Eu n-am vorbit toată ziua cu nimeni și acum trebuie să mă duc să ziceți băieți care e faza cu pula mea, nu am nicio șansă să fiu funny.
Da, așa Plus este. că mi-e somn rău, pe mine mă ia somn la Exact, 10 asta jumate, vreau mi-e să zic. somn. Bine, poate Da. la mine e chestia asta că cumva, nu știu, să zicem că în ultimii ani am avut material poate mai în zonă mai vulgară, mai niște subiecte mai de-astea puțin și așa și automat, oamenii la orele astea după 10, când Da. sunt mai piliți un pic, sunt Da, mult mai da, da. deschiși să audă lucrurile astea decât ar fi când e lumină afară. Da, da, Nu da. știu, poate de asta. Bă, și în continuare, și când chiar mă gândeam la un moment dat, bă, nu e ok să filmezi, să pui. Să pui pe net. Nu, Apropo, normal, glumesc. eu filmează pe Da, 21. filmez pe 21 ianuarie. Hai să filmez facem scurt special. Bă, da, publicitar, spune-ne. mi se pare atât de mișto la stand-up că trebuie să rămân acolo și efectiv te duci acolo să zici lucruri greșite. Da. Asta, așa mi se pare că ar trebui să întâmple, nu mai filmăm, nu mai pleacă de aici, pentru că într-adevăr o chestie care e greșită, dar total greșită, pe scenă, într-un club și mișto și râdem și așa mai departe, după aia când vezi filmarea aia, oh my god, nu poți să spui așa ceva. Știi, și cumva... Sunt oameni care iau de bună și chiar dacă, exact, sunt de acord cu ce spui sau nu sunt neapărat împotrivă, tot de bun în mintea lor. Uite, acum am pus niște reel-uri din ultimul material pe care l-am pus. Am o glumă în care spuneam că n-am făcut sex în liceu, că eram eu prost, că mă limitam doar la fete. Dacă încercam să fac și cu băieți, probabil aveam mai multe șanse. Da. Și am primit un comentariu la un băiat, mesaj privat, de fapt, ca reply la ce postasem, în care mi-a spus că, da, cu aia sigur e mai ușor. Stai după proastele astea cu ifo și cu figuri, la băieți sigur e mai ușor. Și eram, cu aia, e o glumă, nu cred că nu trebuie să trebuie să dezbatem logic acum, dacă chiar s-ar fute mai ușor. Era ironic, pula mea, nu știu, era... Dar el cumva a luat-o direct, ca și cum, chiar cred... Da, și de-aia parcă cumva, nu știu, e aiurea că a rămas tot clubul așa, că într-o sală mai mare sau, într-un anfiteatru, parcă e aiurea să zici lucruri complet greșite, dar într-un club unde suntem doar noi și așa, asta trebuie să faci. Zici căcaturi absolut greșite și încerci să le explici sau să te scoți. Nu e asta comedia? Asta e comedia. Problema e că mi se pare că există această preconcepție că românii au simțul umorului și eu nu cred că românii au așa mult simț al umorului. Au doar cu anumite subiecte. Au pe anumite subiecte și ce au simțul caterincii, dar care nu e neapărat egal cu simțul umorului. Simțul umorului mi se pare că să poți să înțelegi când un om glumește și să nu... Știi, să te atașezi doar la partea aia de glumă și în momentul în care tu extrapolezi și ești așa e, frate, n-au nicio treabă, sunt proaste rău, tu nu prea ai avut simțul, cel puțin pe gluma aia, tu nu ai prins de fapt gluma. Nu i-a plăcut, el mi-a dat cumva mesajul ăla ca să fim prieteni, nu a încercat să piși pe mine. Nu știu să-i explic foarte bine gândul ăsta. Dar dacă tu ai luat-o de bună și el a vrut să facă o glumă și tu ai vina lui că nu pune un emoji după textul ăla în pula mea. Cine dracu face glume în scris fără să pui un puncte paranteză? Așa fac mereu, ca să înțeleg că am vrut să zic cum fac să fie glumă, mereu pun căcatul. Trebuie să pui ceva la sfârșit, câteodată e destul de leimuț așa, dar îl pun ca să, am glumit. Exact. Eu pun întotdeauna ce pune și cealaltă persoană. Dacă, de exemplu, cealaltă persoană pune 2 puncte și 2 paranteze... Sau 3 dacă chiar e mai funny. Da, 2 paranteze sunt doar, vreau să știi că sunt în spirit funny. 3 am râs. 7, du-te în exact, asta e, 7, du-te în Da, sunt unii care pun emoji-ul ăla care plânge de râs, știți că sunt unii care sunt și într-o parte, care trebuie să stau să-i caut, unde dracu e ăla de să întoarce pe parte. Nu, pe la niciodată nu prea folosesc asta. Dau doar ăsta, foarte rar inimioară, că e o chestie, dar rar. Inimioară te referi ca emoji sau react la mesaj? React din ăla, așa, inimioară, da, deci des. Așa și cu paranteze, da, asta foarte des. Dar tu ai materialul tău în momentul ăsta așa, e așa. clean? Zi. Nu, dar niciodată n-am Niciodată n-a fost clean? Nu, niciodată, nu. Chiar mă gândeam la chestia asta, că una din principalele plângeri ale oamenilor de pe internet e, dar nu se poate fără vulgarit, dar nu se poate totuși să facem nu știu ce, dar nu se poate nu știu cum. Și stăteam și mă gândeam, cine e comediantul ăla care e 100% clean în România și care rupe, profită de faptul că nu mai are, nu mai e public care să-i judece pentru chestia asta și ca urmare a faptului... Badea e clean?
Badea nu-i clean? Badea mi se pare că e clean, da. Mi se pare că Cred că e Badea clean, este clean, da. Ok, dar nu mi se pare că neapărat profită foarte mult de faptul că e... Că, Nu se plaja preocupează mai să mare fie de clean. oameni care vin la show da. pentru că e clean. Cum, nu știu, citeam undeva că Nate Bargatze, Da. ultimii 2 ani a fost cel mai bine, a plătit, câștigat cel mai da. bine din stand mai bine decât Shane Gillis, Da, care mai face bine arene. ca și... Dar și el a face tot arene. Și el face tot arene, Da, Nate dar... Bargatze pentru că e clean. Și pentru că e clean și vine toată, poți să vii cu copii, Da. poți să vii cu... Adică e da, totul da. super chill. La noi nu există încă chestia asta de... Ok, dacă ești clean e un efort mai mare pentru că e mai greu să faci glume clean și să fie bine. Da, adevăr. Dar nu știu dacă îți vine mai mult public pentru că ești clean. Nu, nici eu nu cred. Și Dacă s-ar întâmpla asta, ar veni mai mult public și pentru că nu ești clean. Adică s-ar forma o piață mai mare și pentru oamenii care nu sunt clean, nu? Ar căuta oamenii și mai mult și aia vulgari specific. Modul ăsta că e ăla care înjură. Da, asta și cu înjuratul mi se pare că nu știu de ce ne-am tot bătut capul să explicăm și să argumentăm sau să justificăm asta. Mereu zic, da, este foarte vulgar stand-up-ul, absolut. Este, Fără nicio... este nicio problemă, nicio pentru grijă. că astea sunt subiectele tabu în societate încă. Adică de-aia, pentru că dacă mă întâlnesc la o masă cu șefa lui nevastă mea, mă cheamă la masa de Crăciun, la masa aia nu e ok să vorbesc de rasă în cur, de țâțe mari, absolut, de pulă, coșuri pe pulă. De-aia e fan să vorbesc pe scenă. Extraordinar. Noi voi acolo. Foarte greu sau foarte rar, eu dacă sunt cu fete sau femei să zic pulă. Da, noi. Eu nu zic, mi se pare baiure, așa, mă simt prost sau când cineva înjură, așa, s-o băga mi-aș pula și mai sunt și eu, mi se pare așa. Da. Dar la stand-up știi care e chestia? Mi se pare foarte bună, pentru că în același timp cred că a și funcționa stand-up-ul din motivul ăsta. Și aiurea să negăm asta sau să renegăm asta cu tot ce înseamnă vulgaritate, pentru că a ajutat foarte mult. Normal. Cumva poate fi un motiv pentru care stand-up-ul a funcționat și din motivul ăsta. Da, unde poate până la începutul anilor 2000 încă mai erau efectele comunismului și unde totul era pe innuendo maxim, totul era pe sugerai o chestie și dintr-o dată vine unul și zice pulă, e o eliberare de tensiune acolo. Clar. În același timp, eu sunt fan comedie clean. Pentru că mi se pare că unul care reușește să facă 45 de minute de glume, lasă clean, fără înjurături, dar fără, cum face Bargatze, fără nici aluzie, nici subiecte, nici absolut nimic. Mi se pare extraordinar de greu să faci asta și să fie funny. Da. Mi se pare că la noi n-a depus nimeni efortul ăsta, pentru că chiar dacă pleci la drum cu ideea asta, îl vezi pe ăla de dinaintea ta că zice o glumă cu pula și rupe, și până vii tu cu glumele tale despre flori și acum, filme. Dacă stau să mă gândesc, mi se pare că Teo nu prea mai are, nu știu dacă l-am văzut setul, dar sincer Costel mai are niște înjurături când are vaza la copii și automat pentru a exprima furia, așa mai zici, dar Teo nu cred că are. Uite, chiar o să mă uit că mă uitam o dată la un set de-a lui și chiar mi s-a părut curat, adică cap-coadă. Nice. Asta mi se pare că nici nu știu dacă merită. Cred că e mai degrabă, dacă e cazul la Teo, cred că e mai degrabă o chestie de nici nu cred că și-a dat seama. Da. Și că a făcut-o, la momentul ăla și acum plus nu mai simte. Sau dacă e nevoie, băgăm, nu-i problemă. Da. Nu e ca Seinfeld. Că trebuie neapărat, mi interzic sau ca Bargatze. Ați văzut, Seinfeld a fost la We Might Be Drunk, la ăsta la Norman. Am văzut puțin din eu nu prea pot cu Seinfeld, așa, am văzut puțin. Nu, mi-mi place foarte mult. Adică, sincer, îmi place mai mult de el în podcasturi și așa decât în stand-up, sincer. Are niște chestii. Are încrederea aia în sine și siguranța aia pe tot ce spune, ca și cum e axiomă, orice miliardul ăla îți dă senzația asta. Dar e cumva fan să-l văd atât de sigur pe el, spunând lucrurile alea convingere, așa? Da, a avut Seinfeld niște chestii drăguțe și așa de viață, e destul de ok. Are niște chestii de astea, așa, asta a fost cea mai retardată chestie, că nu înțelegea de ce să ai viciu? El l-a întrebat Norman dacă are vreun viciu și el face că de ce aș avea un viciu? Și el, pula mea, nu că-l vrei, că-l ai, că ai o problemă. Și că ce prost să vreau viciu? Nu, nu putea să înțeleagă că poți să-l ai doar. Ăla tot încerca, nu, you just have it, you don't want it. Și era, no, I'm not stupid. Mi se pare că Seinfeld și-a trăit viața foarte... Mi-ar plăcea să-mi trăiesc viața cum o face Seinfeld, dar el e un om foarte particular. Da, clar. Este foarte particular.
particular. A fost la un moment dat la, știți cum sunt emisiunile alea pe YouTube, gen 10 Things You Can't Live Da, Without, și la un da. moment dat a fost cu Seinfeld și una dintre chestiile lui era un... Cafeaua. Aia cu cafeaua. Da. Și Eu eu am am văzut aia. același aparat, Da. același device de cafea și el zicea că mie îmi place foarte mult Da. pentru că ții tot timpul din lume, dai focul mic, nu știu ce. Eu dau focul la maxim, se duce cafeaua în pizdă, e arsă, e nașpa, dar tot ce e important pentru mine să dureze 3 minute. Eu nu vreau să pierd vremea și el e foarte mișto că poți să-l iei. Asta e, life is all about wasting time. Wasting time on things Eu you... vreau Și asta să- cu plictiseala, da, și el Cu și ce? lui i-am auzit spunând chestia asta, că boredom is the comedian's best friend. Ah, Să da, te da, lași, da, să să te te- plictisești, să te, da. Zero. Bă, da. Da, Zero da, plictiseală. Eu și când spăl vasele am un podcast în urechi și când duc gunoiul am un podcast, am ceva, nu pot să stau un minut. Am Bă, intrat pe YouTube pe un clip Eu ăsta acum- cu boredom, cu ceva, Așa. cu boredom, de ce ajută boredom creativitatea și după 2 Te minute, avea 30 de plictisești. minute, după 2 minute am fost pe pula-i boric. Auziți? Dar știți că erau foarte multe și erau și glume, aveau și comedianții material apropo de când ești într-o relație și că ea mereu vrea să faceți chestii. Să mergi și tu vrei doar să stai. Cumva s-a micșorat chestia asta pentru că acum și ele stau pe telefon și nu mai vor să... Nu? Că nu stau și... Mi-ar fetele plăcea voastre- să stea da. mai mult pe telefon. Sincer. Toți mai încerc, îi mai trag un Subway Surfer de la pe telefon, ia vezi ce șmecher e jocul ăsta, ce pula mea. Reel-uri cu Deci, pisici da, într-una. da, da, Ia uite, da, check this da. out. Mie mi se pare că la Da, mine a funcționat tot ce înseamnă doom scrolling, Da. că nu trebuie să mai facem chestii, că stai acolo și stai și... Bă, nu știu, nu mi se pare... Adică mi se pare că o fac, dar mi se pare că sunt... Parcă aș prefera o pe Delia mai activă. Că, de exemplu, dacă ne uităm la un film sau Așa. ceva și pun pauză și Pe ea intră, telefon. Da. intră pe telefon și eu mă duc, nu știu, uit că ne uitam la film sau plec vreo jumătate de oră, că mă întorc, ea e tot pe telefon și Da. parcă mi-e milă de tot te-ai mișcat de acolo de o jumătate de oră. Da, da, Că, este. nu știu ce, îmi dau seama că judec, clar, dar parcă mă gândesc că parcă nici nu te uiți la ceva. Bă, parcă da, nici n-ai vreun algoritm și eu nebun. nu țin minte ultimul film sau ultima chestie la care să ne uităm cap-coadă fără să... Uite-l pe ăsta, unde mai jucat ăsta? Și Da, bum, da, mai eu fac intra asta. să vezi. Dar nu caut, stop. eu mi-mi place să fiu eu A, să-ți enciclopedia aduci tu aia. aminte? Da. Nu, Ei noi nu-i stăm pasă puțin. deloc. A, Și ok. eu doar îi spun lucrurile astea. Da, Mi-aduc da, aminte, da. ăsta a jucat acolo, uite, ăsta era în Lost în episodul da, ăla, da, ăsta da. era în... Ești ca tocilarul ăla din clasă care răspundea neîntrebat la... Da. Ei nu-i pasă. Știu, Din și eu contră, de fac multe asta. ori dacă încep și mă duc într-o poveste prea lungă, pune pauză să uită Da. la mine cu fața aia de hai în pula mea, termină Zi. ce ai de zis să ne uităm la filmul ăsta. Poți să zici că ai ajuns cam ăla e eșecul de actor când te vede cineva și uite-l pe ăla și atât? Da. Atât, uite-l pe ăla. Știi că l-am mai văzut și în alte... Da, atât, nu e mai mult. Da. Uite-l pe ăla. Da. Fix sau cum o să devenim oamenii aia care zic că m-am uitat la 3, în loc să zici episoade, zici seriale. Știi? Nu știu dacă știi, oamenii bătrâni fac asta. M-am uitat la 3 seriale aseară. Noi de Florin am la 3 răspuns. seriale. M-am uitat la 3 De serii. Florin Știi am oamenii râs ăia care foarte zic, mult. am văzut 3 seriale aseară. Da. La zice film la orice. Dacă la orice, da, Florin. Mereu dacă stă pe Am stat pe telefon. Instagram, am uitat la 40 de filme. Exact, suntem pe drum în mașină și coborâm la o benzinărie să făm o țigară și le zice ce pula mea ai făcut cu aia până acum în mașină și n-ai zis nimic și că m-am uitat la film. Și la ce film? Pula mea, la Prison Break. Coi, e seria. M-am uitat la Nu film. contează ce, sunt filme de diferite durată. Da, diferite Dar voi vă perioade. stați, adică vă uitați la... Că aici vreau să ajung. Este atât de, mi se pare extraordinar, pentru că eu cu Teo și cu Costel, deci putem să avem drumuri de 4-5 ore, fără să dăm drumul la muzică sau să și vorbiți să într-o stea dată. cineva Da, se pe poate, asta da, vorbim depinde. non-stop, Da, dacă e a efectiv. doua săptămână, Bă, deja după, turneul nu... da, cred că Da, după, da, nu, asta avem nu, maxim 3-4 zile. Da. Dar în continuare mi se pare incredibil pentru că stăm foarte mult timp împreună, ne știm de 22 de ani sau cât Da. se face și în continuare același Clar, câncat și clar, mi se clar. pare... Bârfa e Da. top. Asta e top. că... Și plus că sunt grupuri de prieteni sau prieteni cu care ai același subiecte, noi am mai discutat deja, am mai trecut prin lucrurile astea, știm că suntem
de acord pe lucrul ăsta, nu e o bârfă. Da. Dar ne place așa odată la ceva timp, un an, să mai ridicăm iar subiectul ăsta, să nu mai discutăm în Da, Ce continuare. nu se lasă mă ăla Da, de Stella? Dar nu Am mai neapărat să dezbătut fie asta și bârfă, anul trecut da. cu aia și n-am rezolvat nimic. Exact. De ce nu Dar se doar lasă așa, mă ca odată? să ne confirmăm că încă suntem pe aceeași lungime de undă, dacă ai fost de Exact, acord, că exact. căcatul ăla, subiectul ăla l-am mai discutat, e clarificat deja. E clarificat Da, deja, noi am tras n-am concluzia. stabilit, Am stabilit, am ce- ajuns la o concluzie Dar doar ne place genială, nouă da, subiectul ăla, hai că să la luăm din fiecare nou. avem ceva smart de zis pe el, hai să mai zic și eu odată chestia aia, mă mai simt și eu bine, o mai zici și tu pe aia ta. O mai zici tu. Eu am descoperit, tot așa, Delia mi-a atras atenția, cred că devin omul ăla care zice de mai multe ori același lucru. Nu știu dacă voi... Absolut, și Bă, eu nu eu, suportam 100%. oamenii ăia care zic de Da. 7 ori același Da. lucru și am deci asta ce v-am zis eu și cu eu, colanții și cu... Și eu am mai pățit, asta da. i-am zis lui Delia, ea s-a întors ieri, a fost plecată și seara i-am zis și vezi, mi-ai zis de Da. 3 ori același lucru. Da, Da. și eu am mai făcut asta. devin omul ăla care Da. repetă Eu informația la am, nesfârșit. da, eu fac invers, le scurtez, de exemplu, dacă sunt cu Andreea, deci suntem, da, și ne întâlnim cu cineva, zic o chestie care mi se pare mie ok. După aia, dacă ne întâlnim cu alți oameni și Andreea și o zic din nou, mai tai din ea. Da, că știi că e de față. Ai grijă. Și teoretic ar trebui să mai pun. Da, Trebuie să fie invers. Mai adaugi, dar încerc să o scurtez, că nu vreau să văd de ea. Pe mine mă amuză când Delia îmi povestește ceva și pe urmă într-un alt grup de oameni mai povestește odată și mai bagă în ele și instinctul meu e, bă, vezi Să că nu e oprești, așa. da, să Aveți minți. Bă, vezi că mi-ai zis că nu e așa. Dar știu ce e important să ai momentul ăla. Și normal. știu că bagă din panică, din... Și tac, știi? Asta înseamnă să iubești pe cineva. Da, Să taci în momentele să alea, taci în da. momentele Dar alea. Bă, vezi că mie nu mi-ai zis așa. este greu, adică să intri așa într-o poveste cu mai mulți oameni într-un grup sau așa, e greu, e foarte mare presiunea. E mai mare ca la stand-up. Da, e mai mare ca la stand-up. Eu rămân la one-linere, dau Exact, și una, îmi două, place cel mai mult să fiu da, la popoară zic, care doar bam, vine bam, cu... bam, da, și bam, da, și am da. zis, nu Ăștia se stau numesc să... sniperi. Da, Da, aici cea mai sniper, bună da. poziție. Da, Dar să te apuci cu... Mai văd Costel așa când intră în bartă, dar are încrederea aia că e legat cu umorul direct. Bă, da, uneori asta, că și Costel uneori s-a întâmplat să fie un cercul ăla în care Costel ia o poveste și are momente în care toți, știu deja că toți din cercul ăla ne gândim că s-a pierdut de tot. Nu mai are nicio șansă să o scoată. Bă, și cumva tot scoate el un căcat de acolo, scoate el ceva, dar are să duce în 5-10 minute în care toți ne gândim cu aia. Dar s-a dus. Statutul mic se dă, statutul mare, pardon, se dă, așa. în sensul că mi se pare că cum e Costel sau cum e Cosmin, când spune o poveste, e și pentru că sunt talentați și au încredere că poate să zică povestea, dar e și o chestie care se dă de noi ceilalți care stăm îți dăm răbdarea aia. Eu am senzația că dacă eu vreau să spun o poveste, mie mi se dau 20 de secunde să termin povestea. Dacă după 20 de secunde n-am rupt. Și e frustrant tare să înceapă cineva să vorbească peste tine în timp ce tu doar ce te-ai aruncat într-o poveste și după aia ce faci? Mai încerci odată să te întorci la ea, iar e o pauză, iar e o ceva, încerci să te aduci. Nu, și pe urmă e unul care vrei să o lași și e unul singur. Scuză-mă, te-am întrerupt, zici, nu mai întoarce. Dar nu, mă, ăștia sunt, eu chiar cred, deci genul Costel și cum a zis și lui C.K. sunt legați direct la umor, că zicea și Costel și lui C.K., că le vin bucăți întregi. Și a zis-o și Costel, sau că mai steam pe vremuri și avea o Costel o chestie de, bă, parcă nici nu o gândea și zic, când s-a întâmplat asta? Și a fost, nu știu, mi-a pur și simplu un vin așa. Și de-aia nu e corect și de-aia nu trebuie apreciați ei. Pentru că noi suntem ăștia care suntem normal people, nu ăștia legați direct pișama. Dar nu mi s-a mai întâmplat să spun, nu înseamnă că a fost și fani. Bucăți între... Nu, dar îți vin bucăți. Înseamnă că sunt și fani. S-a mai întâmplat. Sentimentul ăla de inspirație divină. Asta s-a mai întâmplat astea, momente de-astea când mă pun în pat să mă culc și închid ochii și până să mai ia somnul deodată. Da, parcă vine așa. premisa cu punchline cu așa și repede să notez. Da? Așa. Da, s-a mai întâmplat de 2-3 ori, nu-ți imagina, în 7 ani pula mea. Dar ce-am pierdut asta? Ce mi se pare că trebuie să faci dacă nu ești conectat direct la umor este să-ți dai timpul ăla, adică să stai, nu știu, o oră, efectiv să stai și să... pentru că uneori, nu în fiecare zi, dar uneori te lovește, se întâmplă o chestie. Probabil pentru oamenii ăștia ei fac altceva și îi lovește direct toată gluma. Normal, că aia e diferența.
Da. Bine, apropo de discuții, ai avut tu tot așa, ți-am mai ascultat într-unul din podcasturi, ai povestit o fază din nu știu ce film și ai avut fix chestia aia, dar singur. M-a amuzat foarte tare, m-a bucurat. Nu știu de ce film ai povestit, o fază, așa. Și la final parcă n-ai simțit că ai fost mulțumit de, așa am simțit eu, că n-ai fost mulțumit de cum ai povestit și ai făcut aia de, și mai este o grămadă de alte faze șmechere în film. Știi când zici o fază și n-a rupt și mai sunt multe. Asta nu e cea mai funny. Simți că n-ai impresionat? Dar nu vrei să te piși pe film și zici, de asta mai este o grămadă. M-a rupt. Da, băi, asta e pula mea. Parcă mi-aduc aminte, dar nu mă știu la ce film mă refer. Știu de multe ori am avut asta. Trebuie să vezi filmul, că e o fază. Da. Și zici faza. Da. Mai sunt o grămadă. Bă, da. Vezi, mă, asta e nașpa, că suntem prea critici cu noi. Prea self-aware. Și self-aware. Mult self-awareness. Și tot timpul. Că mi se pare că una din condițiile ca să spui o poveste din asta cu încredere 5 minute este să n-ai self-awareness. Exact. Să nu te gândești că le pierzi oamenilor vremea. Exact, Mă gândesc, nu-mi place, n-au râs, trebuie să mă gândesc. Eu la asta, în timp ce povestesc, că mai e o voce în cap care, asta a mers, ok, hai că poate câștig aici. Și cred că așa e și la stand-up, nu? În momentul în care intri sau un material nou, a intrat o leacă, doar ai băgat capul puțin în gluma aia și nu, scuze, și repede, intri în materialul la vechi, ok, bun, hai, ce bine e acasă. Da. Să mă apuc să scriu material nou și și cea mai exciting parte din meseria asta, mi se pare când scrii și încerci. Când dai ceva și ți-a mers ceva nou, e extraordinar. Da, e cea mai ascultam, am pus la un dat că mai îmi iau show-urile de la 99, băiatule, și era la început, am început cu așa ceva să meargă cât de cât și am încercat nou, a fost oribil, și să vezi tot schimbare în limbajul corpului, voce, tot când am intrat în glumele pe care știam că sunt cât de cât ok. Și eram cu ei, de ce nu măcar încerc să fake it till you make it pe materialul nou, să pară cu încredere. Când am la nou eram, pot să las și eu asta aici? Dacă vă deranjează? Nu, ok, o iau înapoi, nu-i problemă, lăsa, doamne. Nici măcar nu ești mut. Da, nici măcar nu. Asta, dacă vrei să o lași. Măcar joacă că ești mut. Măcar prefăte că nu s-a întâmplat nimic în ăla. Nu-i problemă, dacă nu vă place, vă las. Exact așa este. Dar, pe de o parte ar fi bine să ai încrederea aia, pe de altă parte mi-a rămas în cap ceva ce a zis Chris, sau nu știu, zicea cineva despre Chris Rock, că atunci când încearcă material nou, îl încearcă foarte liniștit. Nu e în personajul ăla cu foarte încărcat, pentru că vrea să vadă dacă merge gluma. Le livrează sec. Da. Și dacă gluma e bună și se râde și când tu o dai sec, când pui și încredere și delivery pe el, rupe, tare. Știi? Da. Adică pe mine mă ajută chestia asta. Unde mă încurcă e unde e material un pic mai vechi, dar unde știu eu că nu e la fel de bun ca alte glume. Așa. Dacă și se schimbă energia, de gen încep tare, că știi că trebuie să ai o glumă bună și după aia ești, acum urmează una care nu... Da, și parcă nu mai dai cu e pauza de publicitate. Dacă vreți să mergeți la baie sau să vă luați un suc. Da, și în mintea ta ești, lasă că luăm eu una mai încolo, abia aștept. Vedeți voi mai încolo. Nu râdeți voi acum, dar vedeți voi. Da, și în loc să fii prezent totuși și să zici gluma aia. Să te gândești de ce era funny gluma aia când ai scris-o. Și să încerci să o dai cât poți tu de bine, te ești acum, hai să vedem, vă zic acum 2 minute și vedem noi mai încolo. Mă enervează foarte tare, dar nu pot să nu fac asta. Și mă enervează că eu am pierdut chestia asta, adică efectiv nu mai gândesc în termen de ha-ha, adică ha-ha. Cum adică? Adică de... Știu că sună ciudat, dar nu mai gândesc în termen de de glumă bună, ce înseamnă o glumă și bla bla. Nu mai gândesc efectiv în... Să te facă pe tine să râzi. Da, să râzi tu așa, să fie la du-te în pula, ha. O gândesc mai mult matematic, să zic așa, știi? Okay. Gândesc o bucată, asta după aia așa, după aia un topper, după aia un paște, după aia nu mai gândesc că... într-adevăr, cred că dacă faci asta de multă vreme, n-ai cum să nu transformi tot într-o formulă. Da, deci experiența mea, sincer, glumele la care sunt eu, ha-ha,
Prea îi doare în pulă pe oameni. Zici? De obicei, Păi da. înseamnă exact... Nu sunt alea care rup, Păi sincer. nu, asta zicea Chris Rock, înseamnă că nu ai setat-o bine și că Da. nu le-ai explicat-o Nu știu. ca lumea. Și de-aia Chris Rock, eu de-aia repede 2 ori premisa, ca să înțeleagă la ce mă gândeam eu. Și cea că a văzut mulți comedianți erau glume bune, dar nu erau nu era făcută Ok. ca lumea, tot Probabil. cadrul, toată... Sunt Adică convins că sunt foarte de obicei, bune. ca procentaj din tot ce am scris, mai mult glumele la care le apreciez la nivel intelectual sunt da, e bună, asta o să meargă. Ok. Mai degrabă merg alea decât Decât, alea care cu sunt, ha-ha. nu, știu, zic că asta e fan rău. Nu, aia Nu trebuie să știu, faci, cumva, Alexandru. da. Aia trebuie să Teoria mea este, și îmi dau seama că judec publicul ceea ce nu ar trebui să fie Așa, ok, da. este că mulți oameni care vin la stand-up nu vor sau nu au antrenamentul de a-și folosi imaginația. În sensul că dacă tu ai o glumă care e un pic mai abstractă sau care e un pic mai departe de realitatea de zi cu zi... Asta pentru că noi consumând atât umor noi ha-ha ne vine la niște chestii poate da, puțin un pic prea, mai random, un pic mai prea ieșite din random, comun, puțin un pic prea, mai... da, și abstracte, pentru publicul larg e prea departe de felul în care și gândesc ei. Crezi că e aceeași problemă? Pentru că normal tu ai toate datele în cap și poate tu pentru că le ai deja omiți să descrii tabloul ăla Probabil. corect. Clar e și un skill issue, Da. dar că și eu am chestia asta, uneori mi se par funny niște chestii și probabil că nu știu eu să le explic sau mi se pare că durează prea mult până le explic. Da, ca să... Da, Cert da, e da. că până ajung eu la glumă, oamenii sunt... Da. E zgomotul ăla de... Nu știu dacă voi îl remarcați ăla. Se aude, știi zgomotul ăla? Ce sunet așa cute, mic ai făcut? E un C, dar Da, pus dar pe neterminat. șoaptă. Neterminat. Da. Știți sunetul ăla? Doar Se mai aude ăla e zgomotul de... Ce pula mea zice ăsta? Aș vrea să râd, dar e prea din altă galaxie. Da. Știi la ce mă refer, nu? Normal că Că eu am mai încercat să le explic la alți oameni și i-au zis că n-au auzit în viața lor sunetul ăla și sunt coaie, cum n-ai auzit acel sunet? Gata, am obținut, avem de ce ne trebuie cu Vio. E un episod bun de podcast cu Vio, gata. este foarte bun. Și l-am surprins pe o înregistrare pe telefon. Trebuie să caut, că îmi notasem și L-ai surprins minutul. pe o înregistrare. Eu mi înregistrez toate seturile Da, pe telefon da. și la un moment dat îmi ascultam setul și s-a auzit un l-am prins în mediul natural. L-am prins, e ca atunci când ăia National Geographic de pun o cameră și a venit o vies pe secunda 2. Du-te în pula mea, ce noroc. Foarte fain. Știi, nu? Știu, E da, criminal toți zgomotul știm, ăla. da. Și din dată că de la aud am luat-o greșit undeva. Nu știu ce dracu am făcut, dar am greșit drumul pe parcurs. Bun. Suntem bine, nu? Da, mă, haide să mai spunem. Spune-le, Vio, deci spune de special să promovăm la final ce avem de promovat. Da, am zis de special pe 21 ianuarie trag specialul Căței Mici și La 99, la nu? 99 La va fi. 99. Deci sunt bilete pe ea, bilet 99 și atât am de promovat și Ok. m-am convins. Și m-am Și m-am convins. convins direct podcastul. Deci, podcastul. Prieteni, eu sunt în turneu cu băieții. Astăzi, îl pui mâine? Crezi? Tu zi ziua, nu știu, dar poate pun de azi. Pe 8, da, Câmpina, 9 Ploiești, 10 Brașov, sâmbătă ne vedem la Reduta și apoi următoarele le mai anunț eu pe parcurs. Ne vedem în turneu la oricare din show-uri. Zici și tu, Dumitru, ce dorești. Tu ai toate astea testările acum, îți urmează Da, toate începând astea. cu 22 ianuarie și până pe 17 februarie o să fim la Loiz și la Full cu Cosmin Micuțu, Nedel, cu Alex Ioniță și Geo Adrian. Trebuie să testăm material, o să scriem material pentru viitoarele turnee. Și o să continuăm, cred că săptămâna viitoare episodul de Lăptuci o să fie fără de Lăptucu E Dobrotă. posibil, da, dacă nu reușim chiar la început luni marți să ne organizăm, da. Dar o să facem episoade în continuare, avem alți invitații pregătiți, abia așteptăm. La mulți ani încă o dată, să aveți un 2026 senzațional. La mulți ani. Salutăm Lăptucii și nu Pa, uitați, Lăptuci! m-am convins. Exact, m-am Ne convins mutăm. și Lăptuci. Pa, pa. Ciao, Bine. ciao, pa, pa. Pa. Ora cu părintul, ai o să capita de emoții. Și m-a plăcut câte gostă.